Corect! A doua geantă? N-ați treacă. Cred că nu știu, dar două paniză aia sau... Bă, dar e mai adânc decât în păie, dar de acolo dacă ceva să mă puteți scoate. А трия? Понижная. Понижная трия. Dima, ce părere ai? Trebuie suboații de răsădă din brăcată, da. Trebuie tractor, da? Trebuie bateria și gaz. Hai! Ion, Niva ta e legendă. Ce? Niva ta e legendă. Da? Primul parchetic în lume. 100 de euro. Ți-i șudă că ai murdărit Nu. ceva? A, Dar sincer fii. fi. Dar fii sincer. Trosul la Nivă. Mai înainte de el nu-ți poate ieși din calia. Ia că au ieșit. Nu, aici de-a mai ușor, îl scoate. Cred că asta da. Dacă ăsta e profesional. Mică show. Ca om profesional. Amuș, iar în comentarii tăi, ei, Niva și mai bună. Ați văzut inginerie? Și din nou Niva în salgan se face. Da. Niva asta fără dânsa mă s-a oprit cam. Am zis la vale Niva. Da, amu dacă să-l tragem așa încolo. Ion, da ia uite, dacă schimbi poziția la mașină.
Este vreșalie acasă. Super! Așa, eu mâini și pe trânsul. Rezultat, destinați-l de la Oazic. Eu să dau acolo. Da. Gata? Da. Dorin, o părere. Asta. O părere. Foarte mulțumit de Oazicul ăsta. Cetișor. Dar n-a s-o ridicat. Da. Să o pierdem copacul celălalt. El ca tare scoate numai unul de acolo și aici vă doi, că trei, că aici e mai greu să fie. E ca așa încolo. Vezi să mă asult schivii și picioare, Dima. Stai. Dai, pe ăla e tare ocupat, da? Da. 3. Hai că... Super! Am uit perfect! Băi, короче, am făcut tot, l-am schimbat cu locul, bro. Păi, dar Am mutat de acolo, dar să încercăm. Să-l dăm eu cred că dacă ai treci cu mașinile la prost, dar să-mi doaie. Ca cu crengile, da? E bun, nu? E bun. E bun. Stop! Stop! Super, el gata, s-a fixat cu numărul tău. Ioane arată copacul cum e frumos. Fără munca în echipă nimic n-avea să se primească. Da. Adevărat spui? Și fel de lift ai făcut tu. Ce se aude? Ce se aude? Băi, dar ce se întâmplă? Dima! E ușoară de tot. Mai pe scurt, Suzuki are 1300, tot cu șofer. Tot cu șofer, da. Cu șoferul care nu a fost Cât are Niva? 1330, tot cu șofer. Tot cu șoferul, 1000. Bagaj. Care nu a fost la viceu azi niciodată. Șoferul minus 80 și bagajul încă minus 80. 1330. 1330 minus 160. Adică diferența între Niva și Suzuki e 1330 kg, doar, da? Da. Și plus șoferi. A, și plus bagajul la tine mult. Bagajul la mine. Oazul are, iată Oazul are, nu, Oazul cu șofer are 1750 de kg, fără șofer 1660 de kg. Iată, cam așa e situația cu greutatea lor. Și Ioan, și concluzii pe azi? Niva cea mai Trebuie de mai înălțat Niva? Nu, e suficient și Niva cea mai bună. E bun.
Mulțumesc pentru opinii. Oazicurile, nu ca Vitara, Niva. E că Niva e cel mai Se optimal merită, variant. da. Cel mai optimal. Și crezi că Dima o să fie de aceeași părere? Da. Zidea. Dima, care din mașinile de azi cea mai impresionat? Depinde cum să analizăm. Dacă așa Laițova, Niva merge. Oazul tot așa, dar dacă vrei jos, A pe Vitara, da? Să vedem. Că tare... Concluzia. Gemnile cea mai bun, da? După cum arată mașinile, trebuie de înțeles care merge cel mai bine, da? Da, corect. Scunar cine s-a bagat în god, dar cine s-a căit. Da. O leacă bani pentru așa să... Da. Și dacă spun și eu ca o concluzie, cred că Oazi a fost cel mai bun. Și pe ala.